este Stumble Guys. Aici pe acest canal vreau să postez mai mult gameplay și pentru că acest canal Mr. Ray a luat un ban, nu știu cum. Deci să vedem un nou clip. Astăzi suntem unde am eu hack-ul, unde am toate specialele și unele nelansate, să ținem în paranteză. Și avem animații, avem de toate, deci și apăsați pe like dacă vreți ca să continui cu această serie. Și da, nu cred. Bă, nu cred, deci eu nu cred. Eu ziceam că mă trag ăștia pe... Arată-mi emote nou, emote nou. Oficial avem un emote nou. Asta? Și punem și piciorul. Unde e piciorul? Bun. Bă, sunt foarte entuziasmat și nu-mi vine să cred. Banana de aur! Bă, Dinamitron. Bă, cât de mult îmi place Dinamitron. Onijutsu! Bă, cine zice că hackerii s-au aiurea? Prostii! Și am totul aici. Bă, sunt curios dacă merge conectarea cu alt cont. După ceva timp am aflat că nu merge să mă conectez cu altcineva. Deși eu numele ăsta nu știu de ce nu se pune. Dar eu nu pot să fac nume roșu dintr-un simplu... Au! M-am șucat mie. Dintr-un simplu și haurin motiv. Cel mai prost ăsta, că eu n-am ăsta. Dar oricum, acum n-aveam ce să schimb. Bă, cu special la boss mă simt special. Și haideți să dăm un match. Bă, nu cred, o să fie short-uri explozive. Toată aproape, frații mei, sunt cu... Da, știți că mulți mi-au zis, când am făcut short-ul ăla cu mine, că mi-au zis colegii că l-am copiat pe ăsta, pe, cum se cheamă, pe Nin. Și așa, ei nu înțelegeau că ăsta e contul meu cu hack. Gen. Super privat, slide. Sunt foarte emoționat. De ce n-am acest mirobolan ce frumos skin? Boltul. Oh, nu, am uitat că pe hacker că nu merge. Cred. Trebuie să dau un restart. Trebuie să meargă, băi. E fost prea urât. Informația mea e adevărată, din păcate. Bun. Ok. Like, mamă, ce-mi doare inima. Am mai zis pe un clip canalul mare. După ultimul clip care l-am lansat, cel mai nou, desenez caractere din Boruto și m-am zis că am probleme cu ei. Și este posibil să mor, gen, pentru că am avut un record. Sau așa zis, de la autoritatea, că e posibil să am ceva. Și... da. Posibil să rămâneți fără un Boruto Uchiha sau fără un puștiu. Bun. Bun. Super lava slide. După chestii în iCarly, la iCarly, știu că nu se aude pentru că dau când încep filmările, dau pe mut și ce credeți că întrerup filmările câteodată ca să mă uit la un episod sau măcar gen acum, la finale, adică gen înainte de când se termină meciul, adică după ce mă calific, chit filmarea ca să văd și eu acolo 2 minute, câteva secunde. Ok, clar, am prea mult lag din cauza că am hack. Da, hack de 2 bani. Nici skin nu poți avea pe hack. Gen, nu și de ce n-am numele? Hai să rezolv. Am niște hack-uri acolo. Să fac alte hack-uri și da. Am revenit cu mai multe schimbări, deși numai numele n-a putut să schimb, dar că destul de moment doar că a fost practic trebuie să punem, tot a venit laser, să-l punem. A venit și 3 ionezi, nu în Dungeon,
sărit lava. Nu prea e nouă, dar... Dăm puțin mai... Dăm sunetul pe... Dar ne uităm la carne. Da, nu știu că la carne. Sper că nu vă deranjează. Mamă, să vreau. Uite, în sfârșit nu fac televizor numele. Bun. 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 Așa. Bam. Băi, stai că nu pot să dai mult. Ia uite. Ia uite. Ia ce faci. Deci șmecher cam emoturile astea. Bam. Ia uite. Cel mai easy win. Am început inima. Bă, nu cred. Subscritorii vă arată. Mă, aici. Haideți să vedem ce special. Rain, bă, sau următorul Orbit. Bun, următorul skin ăsta. Să băgăm, ce să băgăm? Full laser, hai, full laser, că-mi place foarte mult la mapa. Vreau full laser, frații mi s-au calmat. Bun. Orbit. Asta.
Uite, vedeți, ca să nu se vede schimb decât că fac cu... Bam, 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 bam. O să-mi placă această serie. Ce tălin. Asta am nevoie de happy meal. Deci, nu. Bam. Bam, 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 bam. No, credo. Anterior ca un pompălău. Următorul e Rain sau un chestie. Bun. Da, cred că e de asta. Sau Frozen Valkyrie, nu știu. Ceva ce nu mulți au. Ceva ce nu mulți. Asta, în momentan vreau să joc specială. Ce fac? Deci, special care nu am. Ăsta, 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 ăsta. Și ăsta. Care să-l aleg? Unul cu care n-am mai... Rubik Cubit! Mamă, putai de Rubik Cubit! Mamă, Dumnezeule, ce mult îmi place! Îmi place foarte mult Rubik Cubit. Foarte mult. Și ăsta va fi ultimul meci pe joc. Mi-a făcut clip. Oricare edituri la short-urile. Dar văzut ce vreau. Bă, dar ce șmechere nouă e mult. Gen, am ca jucat pe blog. Cam acesta a fost acest clip, dacă v-a plăcut, like, subscribe, eu am fost Puștiu, Robinie, pa!